время acela a Iisus, la loc unde erau mulți lideri, ucenicii săi și mulțime multe de popor, din toată Iudeia, din Ierusalim și de pe lângă Marea Tirolului și a Sidonului, care veniseră să-l asculte nepuțile lor și cei vâncuși de duhuri necurate se vindicau și tot poporul poeta să se atingă de dânsul, căci ieșea din el o putere care vindica pe toți. Atunci el, ridicându-și ochii spre ucenicii săi, a zis: fericiți sunteți voi cei săraci, căci a voastră este împărăția lui Dumnezeu. Fericiți sunteți voi care plămințiți acum, căci vă veți setura. Fericiți sunteți voi care plângeți acum, căci veți râde. Fericiți veți fi cât vă vor urî pe voi oamenii și când vă vor izgoni dintre ei și vă vor batjocori și vor lepăda numele vostru ca un rău din pricina Fiului omului. Bucurați-vă în ziua aceea și săltați, căci iată plata voastră multă este în cerul.